Prima parcare supraterană din municipiul Suceava, care se va construi pe strada Ștefan Tomșa, în spatele primăriei, va costa 8,14 milioane de euro, a anunțat primarul Ion Lungu. Parcarea va fi disponibilă pentru mașinile până în 3,5 tone. Parcarea supraterană va avea 307 locuri de parcare, din care 54 dotate cu stații de încărcare electrice. S-a predat documentația pentru studii de fezabilitate la parcarea pe zona străzii Ștefan Tomșa. Așa cum am spus și atunci, 5 niveluri, demisor, parter plus 3 etaje, total locuri de parcare 307, 236 locuri de parcare convenționale, 54 locuri de parcare dotate cu stații de încărcare pentru autovehicule electrice, 70 locuri de parcare destinate persoanelor cu dizabilități. Suprafață construită 2.242 metri pătrați, suprafață desfășurată 11.128,45 metri pătrați. La fel de important, suprafață, spații verzi amenajate, 45 metri pătrați. Terasa clădirii, așa cum ați spus, va fi circulabilă și va fi destinată activităților în aer liber. Aceasta va fi prevăzută cu bănci, aparate de sport în aer liber, locuri de joacă, spații de plantare gazon, arbuși și plante ornamentale. Și lucru cel mai important, valoarea indicatorii tehnic-economici, tot cu TVA, 39.898.437,03 lei, ceea ce înseamnă aproximativ 8.142.538,17 euro. Deci aproximativ 8 milioane de euro bani pentru parcare pe strada Ștefan Tomșa. Am spus că regimul maxim de înălțime, dimensiul parter cu 3 etaje, iar înălțimea maximă nu va depăși 20 de metri. Se vor asigura 20 de metri de 20% de spații verzi. Deci, iar vor avea acces în parcare mașinile cu maxim 3,5 tone. Sper să aprobăm studiul de fezabilitate și să mergem mai departe, așa cum am spus, să dermăm garajele acolo, să dăm despăgubiri la cetățeni, lucru condiționat, așa cum v-am spus, de aprobarea studiului de fezabilitate, să facem terenul liber de sarcini și să trecem la licitație pentru prima parcare supraterană din oraș.